that time of the year. Bună seara și bine ați venit! Iată-ne din nou la conferința noastră anuală dedicată tehnologiei pentru comunitatea IT din Craiova, Keyboards and Mice. Computer Vision-ul se ocupă de extragerea informației utile dintr-o poză. Gen, noi dăm o poză cu un om pe plajă și el o să ne spună că este un om pe plajă. De exemplu, Uber folosește chestia asta, folosește pentru autentificarea șoferului. Așa, aici, dacă a intrat, se pare că a intrat cineva din public. Cel mai simplu exemplu este că avem două aplicații total diferite, independente, cu propriile lor formate de date, protocoale și care la un moment dat trebuie să comunice una cu cealaltă. Ce vrem noi să facem? Închipuiți-vă că avem un site de e-commerce, gen Domo sau Emax sau ceva de genul ăsta și la un moment dat am vrea să testăm că acest site va merge bine și când va fi supus unui lot foarte mare, gen de Crăciun sau un Black Friday, când o să avem poate mii, zeci de mii sau milioane de utilizatori care vor încerca să cumpere ceva de pe acest site. Robotic Process Automation, așa cum îi spune și numele, se referă la automatizarea proceselor de business folosind roboți virtuali, folosind roboți software. Practic sunt niște roboței care atâta timp cât sunt trăinuiți, atâta timp cât li se spune, eu știu ce să facă, primesc instrucțiuni, ei sunt capabili să ducă la bun sfârșit orice task în zona de process automation. Dacă ne uităm, IT-ul în România, cel puțin după Revoluție, a fost foarte mult și este foarte mult încă în zona de servicii și outsourcing, dar după 25 de ani plus, cred că este cu atât mai bun momentul și vedem deja reușite foarte mari în a ne îndrepta spre produse. Acumulările acestea de atâția ani, cred că ne ajută să facem o diferență și să ieșim și noi în Europa și în lume, mai ales cu idei și produse proprii made in Romania.